Bună ziua, dragi abonați! Astăzi suntem la un nou episod în care ne jucăm Piggy pe privat. Da. Și să se audă muzică pe fundal că e petrecere mare, e ziua lui sora lui Ștefan. Și mai să-și pus și hrane. Da. Dați ready. Da, o să vorbim puțin mai tare că da. Așa, suntem 3 aici. Alături de Matei care dansează. Da. Da, hai, gata, dă-i. Scudul e peretele. Bun. Da. Sper să fiu eu, că n-am fost de multe ori. Eu nu vreau să fiu. Eu vreau să fiu. Pe ce dăm? Pe 7/6? Am dat 7/6. Hai pe ăsta 1, că e fain. Care? 1, chapter 1. Bine, hai. Așa. Deci, după cum am zis, se aude... Poate este pe 3 tări. Nu uităm pe 3 tări. Nu este. Dați pe player. Ok. Așa. O să stau aici. Se aude muzică tare. Da, eu stau aici în jos ca să mănânc șoc. Voi cred că o să cântați muzica și nu o să ascultați ce zicem noi. Bine, bă! Yay! Așa. Acum, ăsta e Piggy. George Pig. George Pig. George. Ce s-a auzit? Doamne. Porc. Iei, sunt Piggy. Da, mă, mai încet. Nu vreau. Hai că e. Oleu. Ce trebuie să fac? Găsești chei și fugi. Avem voie să Pe unde ieșim? Printr-o ușă. Uite, stai jos, ți arăt. Gata. Dă-te de aici. Vezi Așa. că eu n-am voie să fac chem. Și nici voi n-aveți voie să faci chem. Pe unde e? Dar nu știu joc Piggy de aia. Gata, m-am spawnat. Bun, de prima oară vin pe Matei, că mă enervează de fiecare dată. Andrei, tu poți să dai de lângă mine, că nu vreau. Stai să te bag o capcană. Așa. Bă, dragă Matei. Aaa, eu sunt ăsta. Dar nu vreau să mă duc pe Matei. Unde-i fi, trebuie să vezi, mai mult, fiecare minut, o face. Să se ucis, Matei. Nu, păi eu gata, sunt mort. Andrei, tu poți să te sinucizi, dacă vrei. Da, degeaba. Și așa. Deci, bă, Dar eu fug pe undeva. undeva. Liber. Mișcă-te! Dar nu știu. Unde să mă mișcă? Că nu... Bă... Nu știu. Dar nu știu joc. Dați play. Acum să pe laptop. Nu! O da! Nu, Ștefan. Măi, nu. De data asta o dăm pe 3 tău. Am dat gage. Și eu am dat. Așa, se aude muzică în continuare. Easy și am copile. Ce e asta, bă? Am. Mai multe zi, să vezi mai mult. Nu te urmezi. Eu sunt manelistul dintre ăștia 3. De pe chapter 2, băgați. Să lasă chapter 2. Îmi plăcea foarte mult muzica aia și nu mă puteam abține. Acum sper să fie Matei. Sau Andrei. Da, dacă-s eu, clară treaba. Băgați pe... Așa. Infecția. Stai Florin Salam, cred. Acum sper să nu fiu eu. Cred că e Florin Salam. Andrei! Toa! Eu o să scăpați foarte ușor că eu sunt bun de nimic. Eu sunt foarte mult pe tine. Bă, nu mai bate! Bă, și
Bun. Oaba. Hai mă, te, că eu știu de pe rojul ăsta. Păi da, mă, dar tu ești... Am găsit-o plencul. Uite ce cheamă aici. Haide... Mă duc de jos în plencul. Vezi că spawnează la ușă. Bună! Ătăla cu vrea să mă omoare! Ai! De cum se deschide ușa? Am pus pe ea. Bă, cum dau? Am plecat. Unde? Andrei stă chem. Stai la că da. No. Nu, te pe sus. Bă, da, deci cum nu-l... Dar stai că mai e cineva aici, nu? Nu. Nu, te spun mai repede play-ul ăsta că... Nu. Rapid, l-am pus. Bine, perfect. Hopa. Găsit o cheia galbenă. Ia. L-am omorât. Nu te cred! Dar l-am găsit aici jos. Da, noroc am... Bă, ce noroc a avut! Hai bă, slabule. Da, dar nu știu să joc. Era să mor. Dar n-a jucat aproape niciodată. Bă, dar unde te-ai dus? M-am dus. Bă, da, de ce nu dau pe Daniel? Uite, aici l-am omorât și pe... Andrei. Bă, unde ești? Bă, dar tu de ce te duci sus? Că vreau. Bă, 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 ce? Te-ai nu blocat? poți da în tine. Tu ești aici, tu nici nu te miști. Eu un mișc. A, păi, dar nu știu, eu cred că am lag. Că eu te văd aici că ești... Stai pe loc. Mă, bine, Andrei. A, bă, nu mi-a dat reconnect. Mi-a dat... Revenim după. Hai. Așa, am revenit, că nu aveam Dați net. ready. Dați pe Twitter. Eu cu Ștefan suntem în altă cameră. Bine, bă, Twitter. Nu ne uităm. Noi doi nu ne uităm. Așa. Se aude muzică mai tare că suntem fix lângă geam și... Da. De asta. Da, se aude muzica mult mai tare. Da, și eu trebuie să țipăm puțin pentru că da. Dați-vă cam astea pe mut ca să nu auziți. Da, da, unde e... Eu cu cine? Cu tine. Bă, păi și... Noi nu suntem pe privat? Ba da, suntem pe privat. Păi și cine îi? Este pe Twitter, adică cine este? Dă-mi geam, Andrei, că ies afară. Am revenit că da. Bun. Așa. Mă să caut chei. Da, eu ce cred? Bă, dar noi am dat pe Twitter. Păi da. A, bine, eu o să campez aici. Ajutor, vă rog. Eu sunt în bucătărie. Eu... Am găsit cheia verde. Bine. Mamă, ce credeam că au venit. De acum cred că trebuie să înceapă. Așa. Nu, m-am omorât. Te-a omorât? Da.
Of, mă omoră. Și eu, ca să știți, eu eram traitor. Cum ai? Eu sunt traitor. Nu are cum. Ba da. Stai spectat pe mine. Adică? Traitor. Adică are cuțit și omoară. Păi mai omoară pe tine? Nu. Mai omoară pe mine? Nu, Piggy te-a omorât. Bun, hai dați ready. Așa, Bun, eu o să beau puțin telsuc. Dar puțin că nu pot să-l deschid. Bea sograșul. Băi, poate dai pe mine pe telefon. Bea Băi, nu mai fac așa, bă! Bă, nu mai fac așa, bă! Vrei să mai ai telefon? Bă, lasă-l așa. Bine. Hai mai repede că 5-4 gata, am intrat în meci. Pe ce îmi dăm? Hai pe chapter 12. Pe ce? Chapter 1. Chapter 1. Votează tot, rog. Am votat. Dăm pe tot pe traitor dacă o să fie. Da. Da, lasă cuțitul. Dați pe traitor. Ok, a votat Andrei. Așa. MTZ aur. Nu te zic aur. Bună. Mitsu aur. Puneți-vă telefonul așa. Eu nu sunt. Ce? Dă-vă cumva în fața Andreiei. Nu știu ce să zic. Dar nu știu. Doamne, deci de ce mereu râd la asta? Ok, acum sper să nu fie Andrei. Nu sunt. Păi după cum văd că ești. Nu Păi sunt. dacă râzi, Nu, că așa fac eu. faci de popa americană. What the fuck? Deci nu mai merge, bă, să nu mai duc pe geam. În fine. I don't know. Puda. Uite, cheia roșie. Am găsit cheia Ba portocaliu. nu, red gear. Am găsit red gear. Eu nu știu unde pun cheia portocaliu. Am găsit cheia verde. Piggy, mă omoară. Nu. Vezi că vine Piggy. Eu am girul. Ai girul. La red gear am eu, dar nu știu unde Deci, să pun. deci dacă tu nu ai ăla, înseamnă... Nu. Andrei să pleci de lângă Matei. Știu unde se pune cheia portocaliu. M-am căcat pe mine. Bun. Acum că m-am căcat, nu mai... Matei, doar să nu mă omori. Matei este, fugi! Și cred că o muri și el. Nu. Bă, să fugi. Că e Matei traitorul. Mă, Matei. Nu, fugi. Te omoară. Bă, Matei, dar de cine ai omorât? Că Matei era traitorul. Mai bem niște suc. Puțină eliberare. Iar bea soc. Hai cu bot. Da, player bot. Dar de data să dăm pe altă mapă. Haideți pe ultima mapă. Păi da, pe cea... Nu, pe ultima, haide pe... Bine, eu votez cu Ștefan chapter 7. Chapter 12, cred. Bă, sau cine vrea mapa aia cu... ăla cu... Chapter 11, cine vrea? Eu. Pentru mine cea mai faină mapă este carnavalul. Că este ușoară. Dați pe traitor. Nu vreau pe traitor, vreau pe bot. Bine, hai pe bot. Bă, hai, Matei, votează și tu traitor. Cred că mai facem un meci și după închidem. Bot, cineva. Cam tot videoclipul ăsta au ascultat numai ochii tăi m-au dat câte mână. Zizi.
Pardon. Atât de mult beau. Suntem aici cu Zizi. Alo, Taci! am revenit. Bun, o să fac ce mai fain, ce mai tare bug ever. Care nu mă S-a poate... spawnat un de la un... Eu sper doar să meargă bug-ul. Stai. Merge, mai merge, ok. Ce? E un bug. Ce bug? Sari pe ăsta și după te spawnează un... Nu, aproape. Bă, dar să vezi că acușa cred că o să vină ăla. Abia închidem ușile. M-a încăcat pe mine. Așa, se aude muzică pe fundal, dar în fine. N-ai Ce bug, mă, să fie? Este Niciun un bug. bug. Nu știi tu. Așa, hai. Ah, Da. Ones! What the fuck? Unde ești? Mă zboară pici. Așa, Nu, fugi, Andrei, fugi. Vine pe mine, vine pe Îl mine. țineți aici ca să în Păza casa că vine, asta. păza că vine și viteză mare. Urcă pe mine și de dotare. Să ia până la podea și dai. m-am dat ce mă... cât de tare... Bă, leu. Bă, să... Fugi! Ce m-am căcat pe... Toa. Am găsit un morcov. Hai că pun morcovul la poli. Ce m-am... Bă, Te-a omorât? nu m-a omorât. Nu, fugi! Bătă în cap. Bătă în cap. Acum pentru 20 de secunde nu mai vine la noi. E bun. Faleu. Deci, faină, ce stai cu fațele la perete acolo? Dă-i. M-a omorât. Unii fate e... Faleu. Bătei? Eu, dar mai ești doar eu? Da. Toa. Omoară-te mai bine. Eu sunt fantomă. Și eu sunt în spatele tău. E fain. Adică ca fantomă, când tu nu mă vezi, cred. Ia uite la mine. Nu te văd. Fugi! Am murit. Ai murit pe naiba. Bă, dar zici acolo ce faci, nu-l atacă pe ăsta. L-am fraierit puțin pe ăsta. Cred că asta o să fac tot meciul. Bă, hai mai bine omoră-te. Uite la poate. Și te tot în spatele tău. Bă, dar Andrei, mai bine omoră-te. De ce? Să-i vezi jumpscare-ul, cum arată. Nu, lasă-mă cu jumpscare-ul tău. Nu pot închide ușa. Toleu! Și cam acesta a fost episodul de astăzi cu Piggy. O să-l închidem acum. La revedere!